să fim sinceri, niciunuia dintre noi nu-i cade bine să vină un străin să spună ceva rău de copilul tău. Dacă este să fim sinceri. Dar tocmai dragostea pe care o avem și grija pe care o avem pentru ei, cred că ne obligă să iau în calcul măcar puțin, măcar să încerc să verific dacă este adevărat ceea ce s-a spus. Că nu se întâmplă nimic, n-am nimic de pierdut. Da, copiii ne spun, uneori mai mint. Acum, despre ce vorbim? Uneori învață să mintă de la noi, adulții, da, nu? exact. Copiii mai mint, nu trebuie să mergem orbește. Copilul a spus că nu e așa, gata, nu mai credem nimic. Tocmai asta, fiecare informație pe care noi o primim de la cineva ne poate ajuta pe noi să vedem realitatea în care poate a ajuns copilul nostru. Și ce facem de acolo? Nu să sărim pe el, nu să ne certăm cu toată lumea în jur, să văd cum stau și cum îl ajut. Asta trebuie să fie prima dată. Da, sigur, îmi vine să-l cer, să-i spun că ți-am zis, că eu am făcut pentru tine, că tu ai făcut asta, că ai făcut, da, că ce zice lumea, ce zic vecinii, depășim mai făcut asta. de minune. Preocuparea mea ca părinte trebuie să fie cum îl ajut. Cum îl ajut să vadă unde este, cum îl ajut să iasă de aici. Și atunci, dragostea mea trebuie să copleșească totul și să nu mai rămână loc de vai de mine, oare ce zic vecinii, ce zic colegii de muncă, ce zic ceilalți, că al meu copil a făcut o boroboață sau alta sau orice altceva. Indiferent, da. Acolo am văzut de multe ori o ruptură. Copilul a simțit că el este pe locul 2, că pe tine te interesează întâi ce o să zică colegii tăi dacă află și nu de ce am ajuns eu aici. Foarte mulți dintre adolescenți, din păcate, nu vorbesc cu alții, le teamă cumva să nu afle lumea despre problema lor. De aceea aceste chaturi anonime mi se par grozave. Dar mi se pare grozav de asemenea de mici să încercăm să le spunem că orice ne pot spune, dar asta înseamnă să ne înghițim uneori reacția imediată în legătură cu ce primim de la ei, că este în regulă să vorbească cu un prieten, mă bucur foarte tare că sunt acum mai mulți psihologi școlari, fiindcă mai ales în mediile rurale,